numesc Ene Florin, ocupația pescar, pescuit industrial. Aici am copilărit, deci m-am născut aici, chiar la marginea apei. Deci copilăria mi-am făcut-o aici. Părinții mei și bunicii mei au fost tot în aceeași ramură de pescuit. Și am rămas pe acest pescuit tradițional, fiindcă m-a pasionat. Și lucrurile s-au schimbat foarte tare, fiindcă de când eram eu mic, ce s-a întâmplat? Că s-a schimbat foarte mult clima, au dispărut multe specii de pește. Dar după un anumit timp, când a venit apa, ele au revenit iar. Noi am ținut tot timpul să fie peștele aici în zonă, tot timpul pescare noi am ținut să fie peștele, dar, cum îi spune, față de cum era și cum este, e mai puțin frumos, cum era și cum este. Deci am evoluat foarte tare, dar deci numai aici a fost. Și cum ați observat și la plimbare, se astupă foarte multe canale. Deci astupând foarte multe canale, cum am spus și pe drum, toată se colmatează și tot peștele nu mai are unde să se ducă. Deci nu mai are unde să se ducă, moare mult pește moare, fiindcă ce se întâmplă, fiind apa mică, că sunt și timpuri când scade apa, da? Ei, atunci el, vara mai ales că sunt temperaturile mari, el nu mai are oxigen și unde îl prinde, dispare. De-a lungul anilor, desigur, zona a evoluat din multe puncte de vedere, atât din punct de vedere al protecției mediului, în sensul că legislația a fost adaptată noilor măsuri și cerinței europene, fiind astfel abordat și un nou model de plan de management care la momentul actual se află în revizuire la Ministerul Mediului, urmând să fie aprobat prin hotărâre de guvern, dar în același timp, desigur, constatăm și o dezvoltare a activităților economice în perimetrul rezervației. Rezervația cumva încurajând și dezvoltarea activităților tradiționale. De exemplu, în acest moment încercăm să sprijinim populația locală în ceea ce privesc punctele gastronomice legat de activitatea de ecoturism. Un alt aspect este cel legat de activitățile de reconstrucție ecologică, la fel ca parte a obiectivelor de conservare prevăzute în planul de management al rezervației, activități de reconstrucție care să aducă beneficii atât mediului, dar și populației locale, activități, de exemplu, de înlăturare a sedimentelor din zona lacurilor și a canalelor, de înlăturare a vegetației de pe fundul acestora, făcând un mai bun circuit al apei, astfel îmbunătățindu-se calitatea și implicit starea de conservare a speciilor, a habitatelor, a zonelor de reproducere, și mă refer aici în mod special la pești, pescuitul fiind o activitate tradițională și chiar de subzistență pentru zona izolată Delta Dunării.
Și mai spun o dată, e puțin mai grea meseria. Și nu-ți oferă nicio garanție pe viitor, că aveți instituțiile astea care le controlează. Dar trebuie să fie cineva care să iasă oful pescarului și a omului din sat. Nu doar birouri și știi ce înseamnă, birouri și hârtii. Deci sunt multe, dar nu... Deci avem noroc că la noi sunt 2 canale care tot timpul intră apă primăvara pe ele. Și la noi tot timpul, adică tot timpul avem și noi grijă să nu iasă apă de aici pescare. Deci avem și noi grijă. Deci să nu iasă deloc, o astupăm în colaborare cu RBDD-ul, vedem unde sunt problemele, curățăm canalele de copaci care cad jos. Sunt multe, adică trebuie să facem că tot pentru noi facem, trebuie să... Da, deci e spre binele la toată lumea și atunci rămâne să o controlăm până când, adică o controlăm tot noi ca să rămână apa aici. Înțelegi? Ca să supraviețuiască tot, și stuf, și papură, și pasăre, și tot. Că dacă dispare apa, dispare și pasările, dispare tot. E logic. Copil, mi-a plăcut pescuitul, la undiță, la orice. Mergeam cu părinții mei la pescuit, la undiță, în zona renaturată Carasohat. Era o zonă stuficolă cu multe canale, cu ochiuri de apă, așa, cu lacuri. Deci toată zona până în anii 1983, toată zona a fost o zonă naturală, stuf, papură, canale, pădure. După 83-84 s-a început sistematizarea deltei, prin anii 86 s-a finalizat, din zonă stuficolă și inundată și delta s-a ajuns o zonă agricolă, aridă, vreau să spun, cu mult praf, fără vegetație, câteva canale, cu animale. După așa numită revoluție, totul a fost lăsat de izbeliște, s-a început agricultură, care n-a fost chiar, să zicem, o agricultură practicată industrial sau, cum să zic, o agricultură care să dezvolte zona. O agricultură care era benefică pentru anumiți. În contact cu Delta Dunării pot spune că sunt, de când m-am născut, sunt născut în Tulcea, crescut în orașul Tulcea, orașul de la porțile Deltei. Sunt câteva lucruri pe care le-am observat de-a lungul timpului în ceea ce privește anumite modificări, anumite schimbări, îmbunătățiri în ceea ce privește calitatea apei din Delta Dunării. Au fost lucruri pe care le-am observat la începutul, sau mă rog, în copilăria mea, iar ulterior am înțeles toate aceste procese. Lucrez din anul 2006 în cadrul institutului, iar am început activitatea în cadrul acestui laborator și pot spune că în decursul anilor am observat îmbunătățiri semnificative în ceea ce privește anumiți parametrii de calitate a apei. Totodată am observat și noi amenințări și aici vă pot da câteva exemple destul de concludente. Dacă anterior anilor 2000 principala
problemă a apelor de suprafață erau contaminanții industriali și contaminanții proveniți de la marile aglomerări urbane, pentru care s-au definit limite maxime admise. În prezent ne confruntăm cu noi amenințări și noi provocări și aici vorbim de industria farmaceutică, care a luat amploare în ultimii 10-15 ani, problema plasticelor, care capătă proporții îngrijorătoare în ultimii ani. Din punct de vedere profesional, am fost pădurar pe dealurile din zona Mahmudiei. Pe parcurs am avansat șef de district la ocolul silvic din zonă. Am contribuit foarte mult la împădurirea zonei Mahmudia, Karasuhat, Murighiol, până chiar și Sfântul Gheorghe. Pot zic că am avut o contribuție. În general, o să zic, pe linie profesională, am contribuit cu ce am putut la dezvoltarea zonei, pe linie forestieră. Deci primăria, Consiliul Local Mahmudia a cedat cele 1000 de hectare pentru renaturare, în schimb a rămas încă 1000, 2000 chiar de hectare care au rămas la Consiliul Județean, care au fost gospodărite în regim agricol. The Danube Delta was bigger than is now. We made agriculture because it was in the communist epoch, and they made agriculture in a lot of lands of Danube Delta. But it's not correct. We must solve this problem and replace the agriculture with natural area. Now, a lot of people is satisfied who made agriculture, because they receive a payment from the Union European and they are very happy. But local people and a lot of tourists are not happy now. Agriculture don't solve our problems in Danube Delta. Agriculture solve maybe a little of problem, but not all the problem. The main problem is the water. We must have water and we must have production of fish and also tourists. Everyone who come in Danube Delta want to fish, want to eat a fish, want to see birds, and that is possible if you have water.
El acolo dinainte. Da, era acolo dinainte. Păi răspunde. Și în primele rânduri, că are ecou și se aude în toată acolo. Al doilea. E unul e colo și unul e cânt. I'm a guest house owner in Mahmudia. I'm also a birdwatching guide and a wildlife photographer. We have a lot of tourists from, I don't know, UK, Spain, Germany, from all over the world. Birdwatchers, nature lovers. This is the way for the Danube Delta tourists, and also gastronomical tourists. And they all appreciate that area. So we have a paradise here and we don't realize what we have. Also about tourism and about the potential for this area, it's easier to get close to the birds. It's easier to be in connection with the birds in a very short time. To Mahmudia you can come by car and in only 5 minutes you have access to 90% of the birds from the Danube Delta. The local community starts to appreciate this, start to realize that tourism in the Danube Delta need to be different. Desigur că ne dorim ca zona deltei să se dezvolte, desigur, și din punct de vedere sociocultural. Dorința noastră este să promovăm valorile culturale, valorile peisagistice și mai cu seamă cumva populația locală să se îndrepte către aceste activități și mai puțin către exploatarea, să zicem, resurselor naturale și mă refer aici la pescuit, la exploatarea unor altor resurse, poate vegetale, și dorința este de a păstra și de a conserva starea habitatelor în cele mai bune și a speciilor în cele mai bune condiții, astfel încât deci, aceste activități economice să aibă un impact cât mai redus. Thank you.